Ce are? Ce, tu n-ai faci? Nu! Nu! Ce? Mamă! Nu știu la ce oră ești, s-ar putea să fie luminat, nu mai e. Ba da, doar că ora de vârf la noi începe de pe la 11, mă rog, începe de la 7, durează până... Încep daily vlogul atipic și având fața asta super obosită pentru că sunt trează de foarte multe ore, nici n-am dormit azi noapte și am plecat super de dimineață înspre Cluj. Acum este în jur de ora 3 după amiază și am venit de data asta cu mașina, însemnând că am făcut vreo 7 ore pe drum, ceva în zona asta, motiv pentru care fața mea arată în felul ăsta și motiv pentru care sunt atât de obosită după cum vă spuneam. Și probabil v-ați dat seama deja din titlu, sunt aici cu ocazia festivalului Electric Castle care se va ține de pe 18, adică astăzi, miercuri, până pe 22, cred, duminică. Nu cred că voi sta la tot festivalul, dar cel puțin primele zile sunt aici. Sunt și cu Andra, sunt și cu Antonia, una dintre prietenele mele pe care ați mai văzut-o aici pe canal și sunt cazată, ca să zic așa, iarăși la o prietenă pe care ați mai văzut-o, la Patricia. Chiar aici am stat ultima dată când am făcut vlogul de la Cluj, cel de acum vreo lună, ceva în zona asta și chiar vă spuneam ulterior că urmează să mai vin o dată la Cluj cu ocazia festivalului Electric Castle. Așa că s-au organizat planetele, au trecut zilele și uite-mă că sunt din nou aici. La întoarcere vom pleca cu avionul, voi pleca doar eu cu Andra, nu mai ne întoarcem cu mașina. Dar cel puțin acum pe drum a fost destul de drăguț pentru că am putut așa să vedem și noi partea asta a țării. Pentru Andra cel puțin a fost prima dată când a venit la Cluj. Eu am mai fost de vreo câteva ori și am fost și cu mașina, am fost și cu avionul și am putut să văd cât de cât. Dar acum pentru ea a fost prima dată și a fost foarte drăguț pentru că zona asta a țării chiar e foarte frumoasă și a mers foarte bine cu Antonia, relaxat, drăguț, n-am avut nicio problemă. Ca fetele, așa pe drum am fost doar noi trei. Și din nou îmi cer scuze pentru că în fața asta mă voi duce cât de curând să fac și eu un duș, să mă retușez puțin ca să arăt ca un om, să-mi fac părul, să mă îmbrac, să fiu așa cât de bun simț, după care vom pleca direct la festival, iar eu voi fi acolo la Beauty Corner-ul Schwarzkopf, căci sunt aici la invitația lor și mă bucur tare mult să particip și să fiu și eu de față la festivalul ăsta, că îmi doream de câțiva ani să ajung și n-am reușit niciodată. Dar de data asta uite-mă că sunt aici și yes, în sfârșit apuc și eu să văd. Astăzi, din câte am înțeles, ar fi o serie de artiști interesanți, printre care am înțeles că va fi și Alexandrina, cea care mă entuziasmează cel mai tare din ce avem astăzi și sper să apuc să văd ce are de cântat, pentru că vremea e destul de nasoală, plouă, e urât afară, este întunecat și nu prea sunt vești bune, așa că fiind și prima dată nu știu exact cum e acolo, bănuiesc că nu e acoperit și bănuiesc că o să ne cam ia naiba de frig. Dar să sperăm că o să rezistăm cu bine și că o să ne distrăm și că o să ne împletim părul și că o să facem chestii mișto acolo la Beauty Corner-ul Schwarzkopf și că o să fie o atmosferă plăcută și mișto. Oricum, vă iau cu mine, filmez, vă țin la curent cu toată treaba, dar pentru moment am vrut doar să fac intro pentru clipul ăsta, că n-am apucat, n-am avut când, cred că doar v-am arătat așa traseul până când am ajuns aici. Și acum că v-am informat, plec. Domeniul castelului. Am înțeles. Straight and in this letting go, but every time I'm a fool. Now it's already too late. Boy, your kiss can't say no. Baby, I'm so done with the crazy ways. You're the one being gone for days, like I didn't even care. Tell me why do you think you deserve my love? Be the one that I'm thinking of. Can't you see?
de alambicate, adică eu nu reușesc să-mi fac așa ceva acasă. Mâine fac și. Da, clar, mâine face și ea. Și îmi plac foarte, foarte mult și chiar a fost super drăguț și să știți că se pot face împletituri de genul ăsta aici, la standul Schwarzkopf. Bine, la momentul la care vedeți voi vlogul, nu cred că se mai poate face nimic pentru că deja s-a încheiat festivalul. Dar în cadrul cornerului Schwarzkopf, pe care aș dori să-l vedeți, uite așa, și nu ochelarii mei, uite ăla de acolo, se pot face diverse lucrușoare pentru păr, însemnând o parte de împletituri, cum am eu, sau mă rog, fiecare în funcție de ceea ce vrea, mai strânse, mai lăsate, mai, nu știu, ridicate, cum vrea fiecare. Și mai este o parte unde se poate colora părul și au tot felul de vopseluri și alte nebunii de genul ăsta. Adică e fix distracție de festival, coafiuri de festival în funcție de ce vrea fiecare. Mersi frumos! Tare drăguț! Uite! Uite așa! E seară și sunt înapoi acasă cu tatuaj cu tot. Mă rog, e o chestie temporară pe care mi-au făcut-o tot cei de la Schwarzkopf. Aveau posibilitatea asta de a-ți face un tatuaj pe, mă rog, unde voiai tu și erau vreo 5 opțiuni, iar mie mi s-a părut drăguț ăsta cu happiness. Create your happiness. Așa că mi-am făcut și eu o jucărie din asta, care probabil că se ia cu apă. Și am ajuns acasă acum vreo 10 minute, sunt singură momentan pentru că restul grupului s-a dus până la magazin, iar eu am urcat sus cu bagajele. Iar în momentul de față sunt doar eu cu pisicile. Ceea ce vă dați seama ce destrăbălare maximă se întâmplă aici, eu și 3 pisici, lux și opulență. Am terminat pe ziua de astăzi, am încheiat, n-am stat bineînțeles până în zori, că bănuiesc că se poate sta până mult mai târziu, dar n-am stat că totuși avem o vârstă, o etate și e și oboseala acumulată după drumul ăla lung și n-am dormit deloc, mă rog, mâine poate să fiu un piculeț mai fresh. Dar așa ca să vă spun impresiile pentru ziua de astăzi, a plouat destul de rău, torențial la un moment dat, după care s-a oprit, dar atunci când a plouat ne-am adăpostit la un cor din ăsta de mâncare unde, nu mai știu dacă am filmat, dar să știți că am mâncat cu Andra un burger și niște cartofi, că nu mai puteam, eram lihnite de foame și efectiv simțeam că o să picăm acolo dacă nu mâncăm ceva și exact din momentul în care ne-am luat mâncarea a început ploaia. Și până a început ploaia am stat și am mâncat acolo, că n-am avut ce să facem, după care ne-am reunit cu restul grupului. A fost drăguț tare că m-am întâlnit cu o mulțime de fete care mă urmăresc și ne-am pozat și am vorbit și ne-am îmbrățișat și pupat și tot acâmul, așa cum se întâmplă în general la evenimente de genul ăsta. Și vă dați seama că mă bucur și mamă, leșinam când le vedeam că vin spre mine și îmi spuneau: bună, tu ești Andreea, putem să facem o poză? Sau mă rog, efectiv că vorbeam, mă bucuram deosebit. Sănătate, tocmai a strănătat încă o pisică. Și sper ca mâine să mă întâlnesc cu și mai multe, mâine să fie și mai multe și mai multe și mai multe și să putem să ne pupăm, pozăm, vorbim și așa mai departe. Acolo în cornerul Schwarzkopf, după cum v-am mai spus, super drăguț, super interactivă toată treaba. Glume, agitație, forfotă, împletim, vopsim, facem, dregem, puteai să te pozezi, puteai să-ți faci tatuaje, puteai să te uiți pur și simplu, adică nu trebuia să îți faci neapărat ceva la păr. Mâine nu știu dacă o să mai fac ceva, o să vedem, dar deocamdată cam așa sunt, mie și milă să desfac părul ăsta. A fost tare, tare drăguț, mi-a plăcut. Da, și asta a fost pe seara de astăzi. Acum am vrut doar să vă zic ce și cum. După care, odată ce va veni restul lumii, probabil că, nu știu, ne așezăm și mai stăm de vorbă și apoi culcarea. Iar mâine o luăm de la capăt undeva mai pe după amiază. Momentan însă mă destrăbălez aici singură cu pisicile. Vă spun noapte bună și ne auzim dimineața, cred. Revin. În mod normal, dar e trecut de mult de neața, fiind acum ora 4 după amiază și noi suntem pe drum, tocmai ce am ieșit din bloc, mergem spre Electric Castle, cea de-a doua zi și după cum puteți vedea, astăzi suntem un piculeț mai echipate de festival, cel puțin eu parcă arăt așa mai îmbrăcată de festival. Mi-am făcut niște bucle, mi-am pus aici o pentiță și rochia de pe mine e mai în stil bof așa și probabil că nu mai vedeți foarte bine pentru că am intrat într-o zonă cu soare, dar stați că ajungem imediat la întuneric. Andra și ea este ceva mai pregătită astăzi, însemnând că e cu părul curat și cu părul curat și despletit pentru că vrea și ea astăzi să-i facă mânduleuri, codițe, așa, hai că
vede un pic mai bine. Da, e aici. Să-i facă și ei niște codițe, ceva acolo, nu știu, să o pregătească oamenii ăia de la Schwarzkopf să fie și ea foarte, foarte bine. În altă ordine de idei, nu mai suntem în aceeași formulă, nu mai e aceeași gașcă, pentru că fetele Antonia și Patricia au dat bir cu fugiții și au abandonat nava, astfel încât suntem doar noi. Eu, Andra și Sabina, care e undeva în față, iar ceilalți sunt deja acolo la festival, Alexandru și Emil. Și nu știm exact cam cât o să stăm, sperăm doar să nu plouă, sperăm să nu avem aceeași baftă ca ieri, că dacă e mai frumoasă vremea, stăm mai mult, bineînțeles. Altfel, astăzi, mare lucru n-am făcut, doar ce am lucrat de principiu, cam toată ziua, cu asta ne-am ocupat și eu și Andra am avut de pregătit niște materiale, astăzi fiind joi intră și un video și na, am avut multe de făcut, subtitrare, mail-uri și alte tâmpenii de genul. Da, acum suntem gata și mergem spre Electric Castle, cea de-a doua zi. Yeah! Asta? Să așteptăm sau intrăm direct? Bună! Da, vreau să ne arătați. Sigur. Dacă pot. Ok, mersi. Mersi și eu. Ok, mersi. Stai liniștită, nicio problemă. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got. Am
terminat de mâncat acum niște crătite foarte bune, dar foarte, foarte dulci, extrem de dulci, mult prea dulci, atât de dulci încât eu n-am putut să o termin pe a mea. Dacă vă vine să credeți. Eu care întotdeauna mănânc destul de mult. Și era cu un de arahide, cu ciocolată, cu caramel și cu banane, super, super bune. Iar Andra și-a luat un gofră cu ce era ăla, cu înghețată, cu oreo și mai ce? Da, foarte bune, super, super bune, cam scumpe, bineînțeles, da, totul este relativ scump, dar au fost bune. Și acum că am terminat pe aici, ne-am pozat, ne-am plimbat, am explorat, ne-am întâlnit cu o groază de fete, o mulțime de fete care au vrut să facem poze și să ne pupăm și una dintre ele mi-a dat și o scrisorică pe care o să citesc acasă. Dar acum că am încheiat cu asta, ne întoarcem înapoi la cornerul Schwarzkopf, la zona de beauty Schwarzkopf, ca să vedem cine mai vine, ca să vedem pe cine mai împletim, ca să vedem cu cine mai pozăm, cu cine mai iubim. Momentan avem niște noroi în față. Ei. Este grase, da. L-am mai fost de mult pe strada asta să nu fie răsărit. Foarte bine. Ți-ai luat ceva gros la tine? Mai luat camera. Ok. Dar ceva n-am oricum. E bună omleta acolo. Da. E prima oară când mergem. E electric. Da. Am avut 2 zile de electric. Și acum hai să explorăm puțin orașul. Dacă nu plouă, e nasol. Am auzit că așa e tradiția. Și anul ăsta l-au și mutat la perioadă. Și tot plouă. Tell me if I got it wrong, but you don't wanna be alone. Spend the evening by yourself, but you'll miss me when it's getting late. Got it all, babe. Safe house when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe. Safe house when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let go. If you let go. If you let go. If you let go. Neața, este vineri dimineață și e ultima zi aici în Cluj. Astăzi nu cred că mai mergem la festival, însă vrem să explorăm pe cât posibil, să vizităm și noi orașul, că n-am prea avut ocazia data trecută când am fost aici singură. Și tocmai ce am mâncat. Am fost și am mâncat într-un local foarte drăguț, pe care mi l-ați recomandat multe și mulți dintre voi. Când v-am întrebat acum vreo lună, când am venit prima dată în Cluj, unde ar trebui să mănânc, ăsta tot apărea pe toate listele și recomandările și sugestiile voastre. Și toată lumea mi-a zis, etc, etc, du-te și mănâncă la etc, etc. Așa că ne-am dus și am mâncat foarte bine acolo. Am mâncat un soi de omlete, poșate, mă rog, nebunii de genul ăsta. Eu am mâncat și desert, însemnând o chestie mișto cu banana bread, cu fructe, cu căpșuni, cu iaurt, super, super, super bun. Și cafeaua a fost foarte bună, servirea chiar ne-a plăcut acolo, a fost o recomandare beton, așa că multe mulțumiri cui ne-a trimis acolo. Și acum ne îndreptăm așa, fără direcție, prin centru, vrem doar să ne plimbăm, să vedem și noi cât se poate, sperând că nu plouă totuși, că nu ne mai bântuie astăzi ploaia. Go ahead and tell your friends. Talk it out, but it won't end. You are never true to heart. You need me when it's getting dark. Got it all, babe. Safe house when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe. Safe house when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let go. If you let go. If you let go. If you let go.
Vorbim acum din grădina botanică la vreo oră sau două de când am plecat din centru. Ne-am mai plimbat pe acolo, am explorat, am pozat, am așteptat să intre soarele nori pentru că umbre pe față și alte chestii din astea. Greu, foarte greu cu pozatul, dar foarte drăguț, ne-a plăcut pe acolo și super liniștit din ce am văzut, nu era agitație deloc, foarte, foarte calm. Ne-am mai plimbat și învârtit pentru că am căutat un magazin de antichități pe care, teoretic, două chiar, da, la unul dintre ele era închis și am stat și am așteptat vreo 10 minute, un sfert de ore, cred că am stat la ușă, am așteptat să vină cineva să ne deschidă, da, n-a venit nimeni, deși în mod normal programul era activ. 10 jumate, deja 11 și nu era nimeni. Da, așa că până la urmă am plecat și am zis după aia să mergem la un alt magazin care se numește Joben și am ajuns acolo și ne-am tot învârtit după ce am mers, cred că vreo 1,5 km pe jos până acolo, până când am intrat undeva și am întrebat și ne-a zis doamna de acolo că nu mai este, că s-a mutat. În Mărăști sau ceva de genul. Da, nu știu ce e chestia asta, dar nu ne-am mai dus, că deja am avut 2 rateuri, așa că asta e fără antichetă de data asta. După care, la recomandarea voastră, cred, din comentariile de pe Instagram, am mers în cartierul Andrei Mureșan, unde am înțeles noi că ar trebui să fie case drăguțe și frumoase și că să ne pozăm pe acolo. Și am văzut un cățel. Am văzut un cățel, da. Foarte frumos cățel. Foarte frumos. Un nas atâta. Da, alb frumos, drăguț, numai că era prin cart și nu am putut să ne apropiem. Dar casele alea frumoase, orică nu le-am văzut noi și nu ne-am dus probabil pe unde trebuie, orică ele nu sunt, orică, nu știu, nu ne potrivim ca gusturi, habar n-am. Dar nu n-a fost așa ceva nemaipomenit sau... Nici n-am mers prin tot cartierul, am mers pe câteva străduțe. Da, și am văzut că nu e și am plecat până la urmă și am venit acum în grădina botanică, de unde vă vorbim, stând frumos pe un băncuț cu un heleșteu în față. E foarte romantic, e foarte romantic. Suntem în ceea ce se numește grădina japoneză. Și chiar e așa japonezeală pe aici. Dacă v-ați mai uitat pe la vlogurile mele, chiar în cel din Cluj, pe care l-am făcut acum vreo 2 ani, cred, am mai filmat aici când am fost la grădina botanică. Și știu că mi-a plăcut și de atunci. Eram îmbrăcată un pic mai altfel, eram cu o roche mult mai deplasată, adică n-aveam nicio treabă. Glamuroasă, să spun, da, ești drăguță tu. Dar eram cu o trenă, cu o umbreluță, eram în lumea mea și n-aveam nicio treabă. Și mi-am amintesc că se uita lumea la mine pe aici în momentul în care filmam, că eram un piculeț ciudată. Dar acum suntem bine, suntem casual, așa, mi-e cald de morcul ăsta, pe mine dimineața era ceva mai frig. Și ne plimbăm, mai explorăm un cât posibil grădina, dacă putem, dacă nu e lume. Am văzut că sunt niște copii în excursie cu clasa, așa că sperăm să nu întrerupem sau să ne ia și pe noi eventual. Da, vrem la școală. Da. Do it for my home homies, they be back home, still homegrown. Trying hard to get back at it, but no one knows where I'm going. Running around like a jaguar, and I'm headed back to the tropics.
Going hard for my fam, yeah. Now I'm headed back with a profit, yeah. Always one step ahead, but I can't seem to feel a moment. I'll be peeking through doors, every one of them carefully. Știu. Îndurați, suportați, vă rog că nu o să dureze mult. Vreau doar să vă spun ce am făcut pe parcursul zilei de astăzi, să facem încheierea pentru clipul ăsta și apoi v-am lăsat în pace. Ca să o luăm invers cronologic, întâi să vă explic ce e cu fața asta minunată, ceea ce probabil v-ați dat seama că am o mască pe față, iar acest auriu manelos nu vine din interiorul meu. Mi-aș dori eu, dar nu vine din interior. Mi-am aplicat o mască odată ce am ajuns acasă, am despachetat, am pupat blănoș și așa mai departe, dar am simțit nevoia să-mi aplic o mască pentru că eram machiată de foarte multe ore și cu toată agitația din ultima vreme, din ultimele zile, cu orele nedormite, cu schimbarea de mediu, stres și așa mai departe, clar pielea mea are de suferit și mai ales când sunt pe zboruri, cu toate că acum n-a fost cazul, adică am zburat 40 de minute, nu mă afectează așa de tare, dar în general când zbor foarte mult, atunci pielea mea clar are de suferit și acum, fiind toți factorii ăștia acumulați, am zis că e bine să o ajut pe cât posibil, așa că mi-am aplicat o mască odată ce am ajuns acasă și mă vedeți că sunt o strălucitoare, așa am aplicat cum am putut, nici nu dau seama dacă am aplicat-o bine, aici cred că am aplicat un pic mai mult, aici prea puțin, în fine, important este că, hei, încerc să arăt cât de cât umană, să-mi aplic și o cremă după și o să fie bine. Bun, zborul a fost foarte ok, am zburat neașteptat de bine, fără întârzieri, fără niciun fel de probleme, chiar la fix totul și am zburat cu Blue Air, ceea ce m-a cam surprins pentru că de câte ori am mai zburat cu Blue Air au fost întârzieri, dar de data asta a mers totul strună. A fost relativ aglomerat zborul, adică nu chiar atât de gol, dar a mers bine, am ajuns repede, n-a durat zborurile interne super rapide, 40 de minute, giugiuc. În afară de asta, și acum începem de dimineață, v-am spus parcă despre etc, că ne-a plăcut foarte mult etc, nu știu exact care se vrea a fi pronunția corectă, dacă e în română sau dacă e în engleză, cred că sunt valabile ambele din punctul meu de vedere, însă așa cum am spus și dimineața ne-a plăcut super mult acolo, a fost foarte bună mâncarea și atmosfera per total și am înțeles că am avut o super baftă, că am prins masă liberă de cum am intrat, pentru că vorbisem după cu Antonia și cu Patricia și ne spuseseră că au fost și ele cu câteva zile în urmă și că era coadă de vreo, nu știu, erau vreo 5 grupuri de persoane în fața lor și trebuiau să mai aștepte o groază de timp și noi ne-am dus și am intrat imediat. Așa că, ei, am avut mare baftă și chiar ne-a plăcut, a fost super fain și o să revenim cu siguranță. După ce am plecat de acolo, ați văzut, ne-am plimbat, am explorat așa un piculeț centru, ne-am pozat, am mers apoi în cartierul Andrei Mureșanu, unde n-am avut noi prea mare succes, dar din nou, probabil că este vina noastră, iar după am mers la grădina botanică. Grădina botanică este foarte frumoasă, mie mi se pare mai frumoasă ca cea din București, mi se pare categoric mai mare și sper să nu bat câmpii, dar mă rog, poate e doar o impresie, însă chiar foarte frumoasă. Singura parte pe care n-am vizitat-o au fost serele, iar odată ce am plecat de acolo, am mers la o cofetărie pe care tot voi mi-ați recomandat-o, tot în comentariile alea multe de pe Instagram, de la prima vizită în Cluj, mi-ați recomandat acolo să merg la cofetăria Doamna T. La Doamna T, unde mi-ați spus voi că ar fi tot așa o atmosferă din asta vintage, cu muzică faină, cu prăjituri făcute în casă și această Doamna T este cea care deține localul și cea care ne-a servit. Simpatic, mi-a plăcut acolo, muzica era din asta veche, exact cum am spus, prăjiturile făcute în casă, super drăguț, nu era deloc aglomerat, adică la momentul la care am ajuns noi eram doar noi și cam atât, ulterior a mai venit un grup și ce mi-a plăcut super mult pe lângă, mă rog, fotografiile vechi și piesele de mobilier vechi, se vedea că e așa o combinație, deși ciudată, era cu nou și vechi, mă rog, dar drăguț oricum, însă ce mi-a plăcut foarte mult era cățelul Doamnei T. Poate ați văzut că avea un cățel mare și flocos, mama avea o blană pe el, vai, îmi venea să-l iau în brațe și să-l pup și să-l smotocesc, să-l tăvălesc acolo, dar bineînțeles că n-am putut, unul pentru că era Adita câinele, doi pentru că era câinele femeii și, hei, poate s-ar fi supărat și am zis totuși că n-ar fi cazul să mă muște, prin urmare nu ne-am iubit, dar nu se știe niciodată, oricum aș reveni cu plăcere acolo. După ce am fost la Doamna T, am fost înapoi la apartament, ne-am luat bagajele, ne-am îndreptat spre aeroport și de acolo, știți, am ajuns acasă. Prin urmare, am avut 3 zile în Cluj,
foarte drăguț, mi-a plăcut foarte mult. Singura mea problemă, ca să zic așa, a fost ploaia, dar asta nu ține de nimeni, e vremea, n-ai ce să-i faci. Plouă, e soare, nu depinde de noi. Dacă n-ar fi plouat, cred că ar fi fost 100% perfect. Altfel mi-a plăcut foarte mult și mă bucur tare mult că de data asta, pe lângă festival, și ajung imediat și la el, am reușit într-adevăr să văd mai mult din oraș. Că am senzația că de fiecare dată când ajung sunt pe fugă și n-apuc să fac nici jumătate din lucrurile pe care mi le-am propus. Dar recuperăm așa pe parcurs. Și un alt mare plus al întregii experiențe este partea dedicată vouă, adică am reușit să văd multe dintre fetele care mă urmăresc, au venit acolo și nu doar fete, au fost și băieți și mi-a plăcut tare, tare mult că am reușit să vă cunosc, pentru că partea asta a țării eu nu știu, poate voi mă știți pe mine, dar nu am venit atât de des, nu am organizat întâlniri și cred că vă dați seama de ce nu organizez întâlniri și că nu este rea voință, dar atunci când vin cu un scop, n-am venit niciodată doar în concediu și atunci când am un scop trebuie să mă țin de un anumit program, iar o întâlnire presupune foarte multe. Trebuie să găsesc o locație, trebuie să vă anunț din timp, trebuie să fiu și eu disponibilă să mă pot desfășura, că îmi imaginez că o oră nu ne-ar ajunge și dacă ne întâlnim aș vrea să fie așa, o chestie să putem să ne pupăm, să ne pozăm, să vorbim, să stăm la povești pe îndelete. Așa că ăsta este motivul pentru care nu am organizat întâlniri până acum, fiind în deplasări, ca să zic așa. La București e un piculeț mai simplu. Dar m-am bucurat tare, tare, tare că acum la festival am anunțat și au fost fete și băieți care au venit să mă vadă și am reușit de ne-am pozat și am vorbit cât de cât. Am pupat, am îmbrățișat, ne-am împletit părul, a fost foarte fain și cu ocazia asta voiam să le mulțumesc celor de la Schwarzkopf că mi-au oferit posibilitatea să fac treaba asta, pentru că am participat la Electric Castle la invitația lor și a fost o super experiență și o atmosferă tare, tare plăcută, ceva extrem de prietenos și de relaxat. Nu m-am simțit în niciun caz încorsetată sau, nu știu, constrânsă sau că ar trebui să fac ceva anume pentru că m-au adus ei acolo, în niciun caz. N-a fost vorba de așa ceva, efectiv am primit o invitație și m-am bucurat tare mult să merg, pentru că unul la mână îmi doream de multă vreme să vin la festivalul ăsta, motivul fiind evident castelul, știți că sunt pasionată de lucrurile astea și nu e prima dată când îl vizitez și m-am bucurat să-l revăd. Cel de-al doilea motiv, evident, să văd și eu cum este atmosfera așa în mare, pentru că la concerte am fost, slavă Domnului, dar nu am participat la astfel de festivaluri. Și în al treilea rând m-am bucurat tare mult că, v-am spus, am reușit să interacționez și cu voi cei din partea asta a țării. Așa că le foarte, foarte mulțumesc, a fost super fain, mulțumesc și vouă celor care ați venit și mulțumesc și lor și organizatorilor că mi-au dat ocazia și, mă rog, Patriciei, Andrei, le mulțumesc eu în privat, nu vreau să lungesc foarte mult vlogul aici cu chestia asta. Și încheiem în felul ăsta, încheiem vlogul minunat, care sper că v-a plăcut și aștept, bineînțeles, impresiile voastre în comentarii, să-mi spuneți cum vi s-a părut, cum vi se pare Electric Castle, dacă v-ar plăcea să participați și, per total, impresiile voastre sunt întotdeauna binevenite. Mai stau acum vreo 10 minute cu această minune prețioasă pe față, după care mă voi duce să mă corăț totuși, să o dau jos, nu dorm așa cu ea pe față și mă voi odihni. Voi lua un plănos în brațe, ne vom culca și ne vom iubi probabil pentru maxim 2 minute, după care îmi vor sări din brațe ei și ne vom vedea iarăși dis de dimineață. Mulțumesc încă o dată, mulți pupici, să aveți o zi sau o seară minunată și abia aștept să ne vedem și data viitoare. Pupici!